Bucureștenii care au mașini electrice și hibride nu vor mai beneficia de parcare gratuită în oraș. 90.000 de gratuități. Aceste gratuități includ electrice, hibride și ziariști și le eliminăm pe toate. Acest proiect a fost pus deja în transparență, trebuie să treacă de votul Consiliului General. Conform proiectului care anulează gratuitățile, parcările existente sunt pline, iar din cauza beneficiilor pentru mașinile electrice și hibride, multe dintre locuri sunt ocupate pe termen lung, fără ca șoferii să mute vehiculele. O oră de parcare costă 5 lei, însă riveranii beneficiază de un abonament de 500 de lei pe an, aproximativ cât ar plăti un șofer pentru un loc de parcare rezidențial. Pe cifrele primăriei, pentru cele 45.000 de locuri albastre administrate de compania municipală Parking, ar exista vreo 100.000 de mașini, de vehicule cu drept de gratuitate, ci că 80.000 sunt hibride, inclusiv alea mild hybrid, 10.000 sunt electrice, 6.000 sunt jurnaliști, dublu față de capacitate. Sistemul e matematic spart. Ai putea crede că ne-am înmulțit prea mult ăștia cu baterii pe aici prin mașini? Sau poate că de partea cealaltă sistemul e spart, nu știu, de corupție, de incompetență sau de amândouă. Nu știu cum facem oricum noi românii, dar insistăm să fim cu toții speciali în țara asta. Uite, aud din față pe contrasens. Dar are avarii? Deci e pe contrasens parcat, dar are o urgență, are o avarie. Și petrecere. Și petrecere de pieton, da. Serios acum, dacă știi că îți pierzi permisul, de ce o faci? De ce ai face chestia asta dacă știi că, de fapt, riscul nu e chiar așa de mare, nu? Riscul nu e suficient de mare. Serios acum, nu știu, suntem chiar 6.000 de jurnaliști în București? Că eu, spre exemplu, n-am cerut niciodată gratuitate. Eu nu știam că poți să-ți iei bilet gratis la instituțiile primăriei doar pentru că te numești jurnalist. N-am știut niciodată și sunt jurnalist în București din 2003. Să revenim. Așadar, în loc să facă un oraș ca afară, soluția primăriei generale nu e să repare sistemul. Îl desființează. Și vedem după aia. Hai să-ți arăt cât de mare e însă minciuna pe care ne-o spune primarul general. Hibridele și electricele sunt iar spre 90.000. Deci, care mai este logica? Definim serviciul de parcări pentru electrice, hibride și ziariști și atunci îl tratăm ca atare, dar nu mai vorbesc pe parcări publice, da? Sau care a fost servită și a luat-o de bună. Câte mașini electrice sunt de fapt în România? Hai să mergem pe cifre. La finalul lui 2025 în România erau matriculate aproximativ 65.000 de vehicule pur electrice. Adăugăm plug-in hibridele și ajungem la 80-85.000. Anul acesta vom sări cu totalul de 100.000. Sună bine? Asta este sub 1% din tot parcul auto. Avem o mașină electrică la 310 români. Sunt cifre minuscule. Minuscule! Comparativ cu, o să mă uit la Norvegia, unde aproape 89% din mașinile nou vândute în 2024 au fost pur electrice. Sau Olanda peste 30%, Suedia peste jumătate, Danemarca peste 40%. Iar acum, în loc să încurajăm și această categorie microscopică, le tăiem și ultimul beneficiu. Am tăiat programul de înnoire a parcului auto, noaptea ca hoți în 2025, ca să ce? Să peticim găurile făcute la buget de Ciolacu. Era an electoral. Apoi le-am introdus impozitul. Acum le tăiem și parcarea. După suspendarea programului, piața auto a fost într-o cădere liberă, iar analiștii vorbeau de cel mai slab început de an din 2021 încoace. Apropo, nu l-a peticit Ciolacu, l-a peticit USR-ul cu PNL-ul. Da? Domnul Nazare, cu domnul Bolojan, cu doamna Buzeanu de la Mediu. Cum face să luați decizia asta pe niște bani care erau acolo alocați din fonduri europene pentru fotovoltaice, baterii, mașini electrice? În primul rând, pentru cei care și-au achiziționat deja aceste proiecte. Vreau să le zic că le mulțumim tuturor că au făcut parte dintr-o schimbare de care România avea nevoie. Deci cei care și-au achiziționat deja sunt prosumatori, au investit într-o mașină electrică și acum automat nu mai produc atât de mult noxe în trafic. E clar că ne-au ajutat pe noi toți să trăim într-o țară mai verde. Asta este foarte clar. Pentru cei care voiau să facă această investiție. Știu că este un an dificil, știu că a fost un an dificil, nu avem cum să acoperim din bugetul existent și mașini electrice și fotovoltaice. Apoi, tot ne ajung banii, nu?
îi și impozităm. S-a introdus impozitul pentru electrice. Acum le mai tăiem și parcarea. Noile impozite pentru mașini stârnesc controverse. Potrivit Asociației Producătorilor și Importatorilor de Automobile, noua formulă de calcul poate genera situații inechitabile în care unele hibride, ori cu motor termic, care poluează mai puțin, ajung să fie mai aspru taxate decât mașinile vechi. Trebuie să fii deja și bogat, nu doar ecologist din fire, să-ți mai iei mașină pe curent. Dar ce fac alte orașe cu mașinile electrice? Hai să vorbim un pic despre Oslo. Oslo a mers pe morcov. Știi cum e? Ai morcov și băț. Oslo a ales un morcov care a schimbat toată țara. Norvegia nu a ajuns la 89% electrice din vânzări prin noroc. Au construit cel mai agresiv pachet de stimulente din lume. Au scutit TVA-ul, 20%, au dat parcare gratuită municipală, acces în benzile de autobuz, scutire de taxe pe drumuri și tuneluri, taxe de matriculare zero unde taxele sunt mari. Rezultatul a fost atât de spectaculos încât au apărut probleme noi. În Oslo, 85% din traficul de pe benzile de autobuz în orele de vârf era mașini electrice. Autobuzele au ajuns să întârzie din cauza succesului programului de electrice. Și atunci, ce au făcut ăștia în Oslo? Nu le-au interzis. Au ajustat, nu au tăiat tot. Acum, mașinile electrice plătesc jumătate din tariful normal pe drumuri și tuneluri, vinietă și altele, iar parcarea gratuită a fost înlocuită cu tarife mai reduse. Dar tot plătesc. Stimulentul s-a mai echilibrat, însă nu a dispărut. Nu e despre bogăția acelei țări, ci tocmai despre modul în care pui problema. Asta e chestia cu bogăția. Nu e vorba despre cantitatea de bani, este despre modul în care pui problema. Încă o dată, insist pe asta. Oamenii nu fac schimbarea când îi sperii cu tot felul de tâmpenii pe care le-ai visat tu azi noapte și răzgândiri de la un mandat la altul de primar. Lecția, așadar, chiar și când un program are prea mult succes, să zicem că ar avea succes în București, deși eu nu cred că e și o să vă demonstrez de ce, soluția este ajustarea, încă o dată, nu anularea. Iar ăștia aveau planul făcut și pentru asta în Norvegia. Morcovul, așadar, a mers la Oslo. La Londra, bățul funcționează. I think clean air is a human right, not a privilege. Englezii au luat-o din partea cealaltă, au introdus acele ultra-low emission zones. Sadiq Khan's plan to deliver this is ULEZ, the ultra-low emission zone. Within ULEZ, people who drive older, more polluting vehicles are charged £12.50 a day. Care acoperă din 2023 Greater London, Londra Mare. Din câte am citit, ar fi vreo 1500 de kilometri pătrați și 9 milioane de oameni în zona asta acoperită de această restricție. Orice mașină care nu respectă standardul Euro 4 benzină sau Euro 6 la diesel plătește 12 lire jumate pe zi ca să circule, în fiecare zi. Care e efectul? Demonstrații de stradă, meeting-uri? Nu. Au fost ceva tentative pe aici pe acolo, dar londonezii au înțeles că e despre sănătatea lor. Efectul? Poluarea cu oxid de azot a scăzut cu echivalentul emisiilor tuturor aeroporturilor londoneze combinate. Că nu poți să oprești aeroporturile pentru că alea transportă mulți oameni pe distanțe lungi, dar poți să temperezi și să controlezi tipul de mașini care circulă în aceeași zonă. De aceea, zona asta de restricție a generat din aceste taxe 224 de milioane de lire doar în 2022. Banii s-au dus unde? În transport public și infrastructură pentru încărcare. Mașinile electrice sunt scutite complet. Au zero taxă ULEZ, sau cum îi spune, Zero Congestion Charge. Londra taxează poluarea, nu mobilitatea curată. Banii de la poluare se duc în și mai mult aer curat pentru oameni. Nu în corupție sinecuri și pomeni electorale ca la noi. Hai să dăm o tură și prin Italia. Să zicem că poate, nu știu, și norvegienii și englezii sunt cam bogați. Hai să vedem la Milano. Acolo au și ei Congestion Charge, plus acel LEZ. Zona din centrul orașului combină taxa de congestionare cu restricția de emisii. Mașinile poluante plătesc 7 euro jumate pe zi. Vehiculele electrice au acces gratis. Rezultatul, traficul în centru a scăzut cu 30%, nu s-au mai dus în oraș decât aia care chiar aveau treabă acolo, iar vânzările de mașini electrice în Lombardia au explodat. Italienii, așa încăpățânați, au înțeles că pot scăpa de poluarea din oraș, din Milano, și au intrat în joc, mai ales de bunăvoie. Că acum, serios, 7 euro jumate nu erau chiar așa mulți bani să intri în centru. Sunt bani de 3 espresso, că e ieftin în Italia. Hai să vedem ce au făcut la Paris. Acolo au introdus o interdicție progresivă. Franța a introdus sistemul Criter, cu viniete de emisii pe 6 niveluri.
Din 2024, mașinile diesel de dinainte de 2011 și benzine de dinainte de 2006 au interdicție totală în Parisul central. Gândiți-vă că în Paris, unde ăia sunt socialiști și gata de răzbel oricând, și ăia vor să trăiască fără să fie gazați. Până în 2030, doar vehiculele criter 0, adică ale electrice, și criter 1, puțin poluante, vor mai avea acces. Iar parcarea pentru electrice este redusă cu 50-75% în majoritatea sectoarelor, nu doar în centru. În Amsterdam, hai să vedem ce au făcut olandezii. Și ăștia, 0 emisii din 2030. Păi 0 emisii de peste 3 ani și un pic. Amsterdam a mers chiar mai departe și a anunțat încă o dată că din 2030 nu va mai permite accesul niciunui vehicul cu motor termic în oraș. Nu hibrid. Niciunul. Complet. Între timp, mașinile electrice parchează gratis în zonele rezidențiale, au acces prioritar la stații de încărcare finanțate de municipiu și beneficiază de scutiri de taxe locale. La noi, suntem în infringement pe poluarea aerului, nu există soluție de a ocoli problema asta decât prin limitarea și apoi interzicerea motorinei în oraș. Nu o spune niciunul pentru că e frică să piardă voturi. Deci, Berlin, Stockholm, Bruxelles, și aș putea să continui. Sunt aproximativ 250 de zone cu emisii reduse în Europa. Berlin, Stuttgart, Köln, München. Fără vinietă verde nu intri. În Stockholm ai congestion tax cu scutire pentru electrice. În Bruxelles ai zonă de emisii reduse din 2018. Diesel Euro 4 este interzis din 2025. Mașini electrice sunt scutite permanent. Destule exemple? Și toate astea nu am stat să le caut foarte mult. Am dat un Google, un Claude, un ChatGPT din astea. O poate face orice primar căruia chiar îi pasă. Dar ce face România în loc să facă un pic de research, în loc de toate astea? Morcovul, adică motivația, a dispărut complet. Programul Rabla Plus, singurul stimulent serios pentru achiziția de mașini electrice, a fost tăiat. Iar de anul acesta, mașinile electrice plătesc și impozit după mai mulți ani de scutire. Au fost eliminate și scutirile pentru mașinile electrice, iar primăriile pot acorda reduceri limitate. Apoi adăugăm și eliminarea parcării gratuite din București, dar și din alte zone din țară. Practic, fiecare beneficiu a fost eliminat pe rând, ca și cum adopția mașinilor electrice ar fi o problemă de mult rezolvată. Dar nu e. Suntem sub 1% din parcul auto. Singurul noroc este că tot mai multe mașini electrice ajung totuși pe ride sharing și asta e o chestie bună, pentru că se învârt mai mult în oraș. De-aia, eu când văd o mașină electrică la ride sharing, chiar mă bucur și mai dau și prioritate. Dar pe partea cealaltă, să revenim, bățul, constrângerea, nu prea există. Oricine poate conduce orice mașină cu orice nivel de poluare, oriunde, în București. Nu avem zone cu emisii reduse, s-a încercat timid, dar s-a renunțat repede. Nu avem vinietă de poluare. Nu există nicio taxă de congestie. Uite și tu la bulevardele astea sunt pline prin centru. Noi tranzităm Bucureștiul prin inima orașului în loc să-l ocolim pentru că e mai ușor. Facem tranzitul prin centru mai ușor decât alternativa. Nu spun că ar trebui să stăm toți pe centurile alea, dar poate terminăm mai repede a zero și după care împingem oamenii acolo. Da, trebuie să întâmple mai multe lucruri, nu putem doar să punem greul pe oameni. Dar un diesel Euro 2 din 2001 are exact aceleași drepturi în București de circulație și parcare ca un vehicul zero emisii. Exact aceleași. În Londra, dieselul ăla plătește 12 lire jumate pe zi doar ca să existe pe stradă. În Paris are interdicție totală, în București parchează lângă o mașină electrică și plătește același tarif, 5 lei pe oră. Sau dai 500 de lei și lui ți în buricul târgului pe un loc albastru. Apropo, am o întrebare onestă, că e la modă zilele astea, pentru bucureștenii cu parcări în curte. Eu înțeleg că e rentabil să facem cafenele și tot felul de magazine în garaje, prin Dorobanța, prin alte zone, dar voi care aveți locurile alea de parcare și le-ați transformat în afaceri, unde vă parcați mașinile? Pe stradă? Domnule primar, de ce închiriem locuri de parcare celor care au deja locuri de parcare? Parcarea de pe stradă nu e un garaj, decât pentru cei din blocuri vechi, să zicem. Blocurile au fost autorizate acum mult timp, când comuniștii nu se gândea că o să avem toți mașini. Acum, orice construcție nouă trebuie să aibă locuri suficiente de parcare, exact ca în cartierele rezidențiale, unde nu-ți lași mașina oriunde ai tu chef, că fiecare metru este măsurat, închiriat sau vândut. Deja simt că îți crește tensiunea, dar nu mi-am propus să te înfuri.
Hai să-ți spun de ce îmi asum eu riscul să spun aceste lucruri pe care politicienii nu au curaj să o facă. Lor le e frică să nu piardă voturi. Acum, sunt conștient. Și eu să pierd niște abonați probabil astăzi, că am spus un adevăr incomod. Miza mi se pare însă prea importantă și nu pot să tac pentru că vreau să trăiesc aici. Parcarea gratuită sună ca o problemă din asta administrativă. Toți vrem ceva și credem că ni se cuvine. Ok, de acord, dar nu avem loc destul pentru toată lumea. Poluarea e însă o problemă de sănătate publică. Poluarea este o urgență națională despre care nimeni nu vorbește, iar cifrele sunt brutale. Conform studiilor internaționale, cum este acest Global Burden of Disease din 2024, poluarea aerului a contribuit la peste 8 milioane de decese la nivel mondial doar în 2021. Mai mult de 1 din 8 decese. Poluarea cu particule fine, PM2.5, a ucis 4,7 milioane de oameni. 99% din populația planetei respiră aer care depășește limitele recomandate de Organizația Mondială a Sănătății. Tu ce înseamnă chestia asta mai pe românește? Plămânii noștri nu au fost concepuți pentru poluarea din marile orașe. Faptul că tu te-ai născut și că ai văzut-o toată ziua în jurul tău nu o face normală și nu există adaptare. Plămânii tăi nu se întăresc și nu se adaptează la poluare. Este imposibil. Am văzut-o cel mai bine cu toții în pandemie. Agenția Europeană de Mediu atribuie poluării aerului peste 300.000 de decese premature anual doar în Uniunea Europeană. Iar România e constant printre cele mai poluate țări din Europa de Est, alături de Bulgaria și Polonia. Polonezii ard foarte mult cărbune, Bulgaria au aceeași problemă ca noi, aruncă pe foc orice. Problema se vede din satelit, dar nu se vede la televizor. În România, studiile de sănătate publică arată o realitate pe care politicienii o ignoră complet și conștient. Bucureștiul depășește regulat limitele internaționale pentru poluare la particule fine PM2.5 și oxid de azot, în special în lunile de iarnă, adică de la sobe, dar și pentru că plantele săracele, vegetația asta, că suntem într-o zonă unde avem verde, nu mai pot filtra eșapamentele mașinilor cum o fac vara. Speranța de viață medie pierdută din cauza poluării aerului este estimată la cel puțin, asta este minimul, 1 an pentru fiecare dintre noi cei care locuim în marile orașe, conform studiilor internaționale. Acum, eu m-am uitat un pic pe harta de speranță de viață și văd diferențe de până la 7 ani între București și marile orașe din estul Europei față de orașele mai puțin poluate din zona de, nord al Europei, unde a fost introdusă un pic mai repede electrificarea. La nivel global, pierderea medie de speranță de viață din cauza poluării este undeva pe la 3 ani. Mai mult de 10 ori decât toate formele de violență combinate. Violența ucide în medie cu 0,3 ani. Am fost șocat când am văzut cifrele astea. Asta înseamnă că ar trebui să deschidem jurnalele de știri și conferințele de presă nu cu cea mai nouă crimă, ci cu zecile de mii de români care mor în fiecare an din cauza asta. Zeci de mii, asta înseamnă că ar trebui să fie niște sute pe zi. Problema e că românii ăștia, rudele noastre, prietenii noștri, nu mor în intersecții, nu mor înjunghiați, ci o fac acasă ori pe patul de spital cu boli cronice din cauza poluării, care le nenorocește sănătatea progresiv, dar mai ales celor care sunt vulnerabili, copii sau vârstnici, adică întotdeauna poluarea o să ia pe cei mai vulnerabili dintre noi. Și nu trebuie să mă crezi pe mine. Uite ce spun medicii din România. Pneumologii și alergologii din spitalele românești trag semnale de alarmă de ani de zile. Doctorul Florin Mihălțan, șeful Societății Române de Pneumologie, a declarat repetat că numărul cazurilor de astm și alergii respiratorii și alte boli respiratorii a crescut dramatic în ultimii 15 ani în marile orașe. Ce s-a întâmplat dramatic în ultimii 15 ani în marile orașe? Că n-au apărut fabrici noi. Au apărut mașini mai multe. Pediatrii spun și ei că tot mai mulți copii din București dezvoltă astm bronșic încă din primii ani de viață. Cum putem să stăm liniștiți când auzim așa ceva? Abia aștept să văd acolo mai jos la comentarii cum o să mă înjure unii și alții că vreau să scot dieselul din oraș. Dar ce le spunem copiilor ăstora? Bronșita cronică, astmul, alergiile, cancerul pulmonar, AVC-ul, bolile cardiovasculare, poluarea aerului nu e o problemă de spital. E un factor de risc concret, dovedit, care scurtează vieți și umple spitale. Iar principalii contributori la poluarea urbană sunt, printre altele, și vehiculele cu motor diesel vechi pe care România refuză să le scoată din orașe. Ne sufocăm și ne otrăvim singuri
cu mâna unor primari fricoși, domnule primar general. Diesel, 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 jumătate sunt diesel. Și bucureștenii pot să-și cumpere în continuare mașini diesel, pentru că nu le spune nimeni că ar fi o idee proastă. Nu există niciun plan pentru următorii ani în care să începem să reducem accesul acestor mașini în oraș. Dar de ce ar trebui să o facem? De ce insist eu pe chestia asta? Că nu sunt un ecologist activist. Păi, chiar și în inima unui astfel de parc, cum este Cismigiul, dacă măsurăm pe bune, particulele fine și azotații, care sunt foarte periculoși pentru sănătate, sunt cel puțin la fel de prezenți acolo pe cât sunt aici. Nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, sunt studii foarte vechi făcute inclusiv în cele mai verzi capitale europene. Am văzut asta cu ochii mei în Berlin, unde sunt cele mai puține mașini la 1000 de locuitori, însă autoritățile au descoperit, când au făcut studii pe bune, că particulele de diesel erau foarte prezente inclusiv în parcuri. Așadar, nu ai scăpare de poluarea acestor mașini nicăieri în oraș, câte vreme nu le scoți pe ele din oraș. Când primăria vrea să elimine stimulente pentru mașini curate fără să facă nimic legat de mașinile poluante, nu e doar o decizie administrativă proastă. E o decizie de sănătate publică proastă. O să o spun deschis, domnule primar, e complicitate la genocid prin poluare? E suficient de dur ca să luăm în serios chestia asta? Oare toate mașinile astea parcate la primărie aici, toate plătesc parcarea? Oare le verifică cineva? Încă o dată, nu am o obsesie cu mașinile diesel. Eu vorbesc aici de poluare. Așa că hai să vorbim și despre cel mai mare poluator pe 4 sau mai multe roți din București. Flota STB. Fii atent. Când vorbim de STB, deci hai să nu vorbim din cărți, da? Hai să vorbim pe bune. Uite și tu, ăsta este autobuz, dacă nu greșesc, este 68, 16, 17, 18 sau 19. 16 le e. Deci deja le știu după număr. Autobuzul ăsta de la STB articulat este unul dintre cele foarte puține care merge, dacă nu greșesc, până la aeroport sau dacă nu traversează tot orașul. Cum poți să le ceri bucureștenilor să fie mai responsabili cu mașinile pe care și le cumpără când autobuzul primăriei face așa? Zici că e copșa mică în spatele lui. Da, dar Euro 6. Euro 6? Da. Unde se vând sticările alea? Ia uite-l cum pleacă de pe loc. Sute de autobuze diesel vechi de 15-20 de ani circulă zilnic prin centrul orașului și aruncă în aer noxe care depășesc orice standard european. Și le adaug la alea vechi de 15-20 de ani și pe astea mai noi de la autocar, care sunt praf și pulbere. Propriile autobuze ale orașului poluează mai mult decât mii de mașini particulare la un loc. Și aici am chiar și o opinie nepopulară. Dacă mai suporți încă una și nu ai schimbat încă clipul sau canalul. Fondurile alea de mediu pe care guvernul le-a blocat ca să acopere găurile din buget anul trecut puteau salva oameni, nu găuri din buget. Dacă ne pasă cu adevărat de poluare, hai să spunem unde este miliardul dispărut de la fondul de mediu fix pentru lupta cu poluarea. De ce nu am luat din banii aia măcar 10% să băgăm în autobuze electrice, troleibuze, tramvaie, mai multe trenuri de metrou, că zici că e revoluție la Piața Victoriei? Zilele trecute a venit încă unul dintre arhitecții Londrei să ne învețe ce să facem cu traficul. Dar nu e prima dată când se întâmplă. De fiecare dată când vin să oamenii ăștia, ne spun același lucru. Nu aveți nevoie de mai multe bulevarde. Se uită pur și simplu și ei când vin de la aeroport și văd chestiile astea. Noi avem 6 benzi numai pe bucata asta pe Aviatorilor și mai avem încă vreo 4 până la 6 și pe Kiselev pe partea cealaltă. Nu este normal ca un oraș să fie tranzitat de fluvii de mașini. Mașinile astea multe nu ar trebui să ajungă toate în centru. Este cea mai simplă logică. Nu poți să faci suficient de multă infrastructură pentru cât de mulți oameni ar vrea să vină cu mașina în centru. Este imposibil. Tocmai de aceea orașele trebuie limitate în dezvoltarea infrastructurii dincolo de un anumit punct. Știu că nu este o idee simpatică, știu că nu poate să o spună public un primar, dar va trebui să ne împăcăm cu ideea că la un moment dat Bucureștiul trebuie oprit din dezvoltare și civilizat așa cum este. Cu o centură verde de jur împrejur, cu bulevardele pe care le are, care sunt mai mult decât suficiente. Nu avem nevoie neapărat de mult mai multe locuri de parcare, ci de mai multe trotuare și mai ales
transport public de calitate care să te convingă că chestia asta nu este o idee bună. Cum adică să ajungi la Piața Victoriei și să vezi un ocean de asfalt? Uite și tu. Ăsta este un ocean de asfalt. În ce capitală europeană ai mai fost și ai văzut atât de mult asfalt și atât de multe mașini învârtindu-se prin buricul târgului ca la București? E logic? Are sens ce vedem aici? Și pe străduțele adiacente să fie tot felul de oameni parcați prin tot felul de chestii? În ce capitală europeană ai mai văzut așa ceva? Una cu pretenții, mă gândesc, ca Bucureștiul. Când Londra a introdus zonele alea de limitări de emisii, a început cu propria flotă și a electrificat-o și a modernizat. Sute de autobuze. Oslo la fel, Milano la fel, e regula de bază a oricărei politici de mediu. Trebuie să conduci prin exemplu, nu să te milogești la nesfârșit și să pui în tot timpul pe oameni. În București, conducerea prin exemplu ce înseamnă? Tăiem parcarea pentru 10.000 de mașini electrice, dar lăsăm 1400 de autobuze diesel să polueze fără nicio problemă. Bine, sute stau oricum că n-au piese de schimb. Și nici măcar nu le verificăm dacă au fost cârpite cât de cât corect. E păcat de noi și de străinii care încep să vină aici cu banii lor cu tot și văd chestia asta. Din nou, nu am o obsesie cu autobuzele. În toate capitalele mari unde există transport public pe diesel, indiferent că este Euro 5 sau 6, ăla la un moment dat să-și facă regenerarea, nu? Unde să-și o facă? O să-și o facă tot în oraș. Catalizatorul ăla e dus, autobuzul ăla este pe stradă. De ce? Pentru că dacă suni la STB acum și le spui că îl scoți din trafic, poliția rutieră sau RAR-ul o să spună n-am altul și o să aștepte oamenii în stație. Și trebuie să alegem între a-i gaza pe oameni sau a-i transporta pe oameni. Dar în orașele în care autobuzele din centru măcar au fost înlocuite 10% cu electrice, care se învârt mult mai des și merg mult mai mult, poluarea s-a prăbușit foarte repede. Pentru că autobuzele astea nu doar că poluează, ele și mențin în permanență particule în aer. Că în spatele ăsta vine fratesul. Nu v-am spus că mai există și 17, și 18, și 19, mi se pare. Sunt câteva autobuze articulate de la STB pe care le văd toată ziua, care așa fac în fiecare zi. Zici că ai ieșit pe stradă pentru mine ca să-l prind cu camera. Cuando la contaminación atmosférica es especialmente alta, también restringen el tráfico, de modo que solo pueden circular los coches con determinadas matrículas. Además, hay autobuses gratuitos en el barrio. Y además, Santiago ha adquirido 2.500 autobuses eléctricos, el número más alto en una ciudad fuera de China. En Peñalolén circulan 800, desde aquí hasta el centro de la capital. Trebuie să fii ori incompetent, ori sadic să faci asta de atâția ani fără să iei nici o măsură. Uite, spre exemplu, ce se întâmplă aici pe Calea Victoriei, care a devenit în sfârșit o atracție internațională, chiar și pe ploaie. Pentru că este mai friendly cu pietonii, are terase, are magazine și în weekend are atmosferă de centru european. E probabil cel mai reușit proiect de transformare urbană din București, cred că de la Revoluție încoace. Și totuși, în fiecare weekend, experiența este distrusă de tot felul de mașini cu tobe, cu eșapamente modificate, care pocnesc, știi cum, pe lângă terase, bubuie aici ca la circuit. BMW, Audi, Golf, GTI, ăla cu eșapament sport neomologat pe care nimeni nu le amendează. Zero controale RAR pe stradă, zero filtre la acces, niciun fel de consecință. Ce-o fi în mintea lor, nu știu, chiar atrage chestia asta sexul opus? Îți crește scorul social, îți crește ceva? Probabil. Străzile sunt însă pentru oameni, nu pentru mașini. O zonă cu acces preferențial aici, pentru vehicule cu zero emisii, a rezolvat problema foarte elegant. Nu pui o interdicție totală, ci faci un acces diferențiat. Electrice și plug-in hibride circulă la liber, restul plătesc taxă sau au o restricție orară. Da, autocarele trebuie să poată să aibă acces, ca în Milano, Londra, Paris. Imaginează acum o Calea Victoriei unde singurele mașini care ar trece ar fi silențioase, fără diesel care tușește la fiecare semafor. Pentru că aici un canion urban în care fumul nu iese, fără tobe modificate încă o dată, fără noxe la terasă. O zonă de promenadă reală, nu una unde fumezi particule de frâne și catalizator. De-aia m-am mutat fix din blocul ăla acum 9 ani. E imposibil și acum să dorm cu fereastra deschisă pe Calea Victoriei într-o noapte de primăvară, vară sau toamnă. Și eu stăteam cu fereastra de pe spate deschisă foarte puțin. Deci, orașe ca Oslo au demonstrat că accesul preferențial pentru electrice nu doar reduce poluarea, ci transformă complet atmosfera unui cartier și unui oraș. Când elimini zgomotul și gazele de eșapament, oamenii ies mai mult pe stradă. Se umplu terasele,
proprietățile cresc în valoare, turismul crește, Bucureștiul poate face asta mâine dacă ar vrea. Putem produce miliarde de euro din turism aici. Au început să vină turiștii. Trebuie să profităm de chestia asta ca să facem schimbarea. În schimb, primăria preferă soluția inversă. Pune pe toată lumea la același tarif și lasă tobele de eșapament să bubuie nestingherite prin centru. Vreau și eu să fiu ca ei. Trebuie să fii ori incompetent, ori sadic să faci asta de atâția ani și aici. Norocul nostru este că au testat alții destule metode care merg și nu trebuie să mai reinventăm roata. Serios. Așadar, domnule primar Ciucu, dragi consilieri, haideți să facem măcar 2-3 din chestiile astea de aici, de mai jos. Numărul 1. Hai să eliminăm gratuitatea pentru hibridele simple. Nu mai sunt vreo alegere ecologică. Acum sunt nivelul de bază ale industriei în acest moment. Aproape toate mașinile vândute au variantă hibridă. Păstrăm gratuitatea doar pentru full electric și plug-in hibrid, dar și acolo am rețineri. Dar nu nelimitat. Apoi le introducem limite de timp. 2-3 ore gratuit cât să-ți faci treaba, după care tarif normal sau redus. Asta rezolvă problema celor care folosesc parcarea de pe stradă, pe post de garaj personal sau la serviciu. Metoda e folosită deja de supermarketuri și mall-uri și acolo funcționează. Ai o oră gratis, după aia plătești. Intri în parcarea cuplată doar dacă chiar ai treaba acolo. Opinie nepopulară. Parcarea în București e prea ieftină. Și o să vă zic de ce. Este un principiu foarte simplu din economie, nu l-am inventat eu, care spune așa. Singurul mod în care stabilești corect prețul este atunci când balansezi cererea și oferta. Dacă nu există ofertă, prețul trebuie să crească. Și dacă te uiți de jur împrejur și nu sunt locuri de parcare, înseamnă că parcarea este prea ieftină. Este un principiu foarte simplu din economie. Băi, atât de simplu. Vrei să existe locuri de parcare măcar, nu știu, 1 la 10, 1 la 20, trebuie să ridici prețul de parcare până când vezi că parcarea începe să se aerisească puțin. Nu aruncați cu pietre, nu avem unde să facem și mai multe parcări, spre exemplu, pe strada asta. N-ai unde. Pentru că vrem mai mult verde, mai vrem și parcuri. Pentru că dacă am face în toate parcurile din București parcări, tot am mai avea nevoie de încă vreo câteva sute de mii de locuri de parcare în plus. Este imposibil să faci destule locuri de parcare pentru câte mașini ar putea să ajungă în oraș. Apoi, creăm o zonă cu emisii reduse în centrul Bucureștiului după model european. S-a mai încercat, dar trebuie să o facem. Taxăm mașinile poluante, cât să-i convingem pe cei care mai au nevoie de mașină în centru să încerce să ajungă acolo cu o variantă fără fum. Spre exemplu, cei de la livrări sau riveranii. Dacă tot le cerem autorităților bun simț și onestitate, ar trebui să uităm un pic și în ograda noastră, la propriu. Pentru că, da, și în București, în sectorul 1, spre exemplu, eu mi-am amenajat niște locuri de parcare în curte. Pentru că vin eu la muncă, mai vin și niște colegi, dar sunt foarte mulți oameni, prea mulți, care tratează strada ca fiind garajul lor. Parcarea publică nu este un garaj, nu este un dat, nu este de la Dumnezeu. Este un spațiu public și spațiul la public cred eu că ar trebui taxat. De ce spun chestia asta? Pe strada asta noastră s-au amenajat niște locuri de parcare. Mai bine, mai rău, ele există. Nu sunt taxate. Ce faci atunci când ceva nu este taxat? Va fi folosit, evident, exagerat de mult. Dar de cine? Aici apar două tipuri de utilizatori. Odată sunt cei care locuiesc în zonă și care se uită la locurile alea de pe stradă și zic: păi nu mai bine folosesc eu garajul pentru orice altceva? Și mai avem o altă categorie. Vezi bucata asta de stradă? Aici nici măcar nu sunt locuri de parcare. Este doar o bucată de asfalt care ar putea să fie folosită și a lăsat un număr în geam, este cineva la mașină, mai e cum mai e. Dar, spre exemplu, colegul de aici a lăsat mașina încă o dată pe o bucată de asfalt pe care a găsit-o liberă, fix într-o curbă. Cei care trec pe aici au mari probleme să o ocolească. Mai vine poliția din când în când și mai dă câte o amendă. Vezi ce ziceam? Și aș putea să continui. Pe strada asta nu prea există locuri de parcare amenajate. Este un sens unic și aici există chiar și un spital. Dar știți ce este în fața la spital? Hai să-ți arăt. Tu vezi chestia asta? În fața spitalului este o mare parcare privată cu foarte multe locuri de parcare. Dar costă.
și dacă ceva este taxat, evident va fi folosit mai puțin. Așa că, atâta vreme cât poliția nu trece și nu amendează mașinile parcate neregulamentar, oamenii vor parca în continuare. Ori pe locurile publice amenajate și netaxate, ori pe bucățile de asfalt unde nu primesc amendă. Dar mai există niște spații. Tot auzim edilii care ni se plâng de ani de zile. Nu avem unde să mai facem locuri de parcare. Tocmai ce v-am arătat 2 străzi pe care există locuri de parcare netaxate și sunt ocupate de oricât de multe mașini. Dar hai să-ți arăt ceva care se duce la extrem. Asta e număr de primărie, oare? Nu știu dacă e număr de primărie, dar mașina asta stă aici de foarte mult timp. Și nu este singura. Spre exemplu, aici avem rulote parcate, aici avem o mașină care nici măcar nu are număr de matriculare și este parcată pe un loc de persoană cu handicap, dar acestea ar fi teoretic locuri albastre. Crezi că a plătit cineva parcarea aici? Pentru că sunt în parcarea asta rulotă, dubă, mașini, însă mi-au zis colegii mei că există niște mașini aici care par abandonate de ani de zile. Asta e de la Nordis, nu? Nordis a plătit... Înțelegeți unde bat, da? Deci, primăria și-a făcut curaj în cele din urmă și a venit aici sub podul de la Băneasa și a trasat locuri albastre. Oare câtă parcare a plătit peste iarnă colegul acesta? Sau duba aia de acolo, sau multe alte mașini. Atunci când nu aplici legea, când nu taxezi sau nu amendezi, spațiul public devine al nimănui. Dar de fapt este al nostru. Și după aceea vedem autoritățile că dau din stânga în dreapta și se plâng că nu mai avem locuri de parcare și că unii abuzează. Dar și asta este adevărat. Da, se abuzează. Și încă o chestie românească pe care iarăși trebuie să o recunoaștem. Stâlpișorii ăștia. Bă, în câte locuri din lumea asta ați fost voi în vacanță și ați văzut atât de mulți stâlpișori până și pe trotuare de 1 metru lățime? În lipsa amenzii, nu putem face altceva decât să punem bariere fizice în calea celor care ar vrea să parcheze ilegal. Pentru că nu ai voie să parchezi pe trotuar dacă nu lași cel puțin 1 metru. Acum, între noi fie vorba, nici măcar primăria nu lasă acel metru necesar pentru persoanele cu handicap sau mamele care au un copil în căruț. Ce vorbeam despre intersecția aia de acolo? Nici măcar nu m-am îndepărtat mai mult de 300 de metri de locul de muncă. Și asta nu este cu siguranță cea mai spectaculoasă parte din București. Acum, în tot rău și un bine, noi n-am avut încă atentate teroriste, Doamne ajută să nu avem niciodată, dar Bucureștiul pare a fi pregătit. Noi avem așa de mare problema asta cu indisciplina șoferilor care parchează prin tot felul de locuri aiurea, inclusiv în fața primăriei generale, încât soluția edililor noștri nu a fost un pic de amendă, un pic de civilizație. Au pus niște bolarzi din ăștia ca să mai facă cineva niște bani frumoși, nu? Și uite așa Bucureștiul este plin în momentul ăsta de mii de tone de bolarzi. Eu estimez că sunt mii. Ba nu, greșesc, sunt zeci de mii. Uite și tu la chestiile astea. O să le spunem copiilor noștri, chestiile astea au fost inventate pentru exerciții de echilibristică. Să nu le spunem adevărul că părinții lor parcau inclusiv aici. Aici se parca. Pe trotuarul ăsta se parca până acum câțiva ani. Și nu doar aici, peste tot. În tot Bucureștiul se parca inclusiv pe trotuare. Am scos mașinile de pe cele mai multe trotuare din București și ăsta este un mare câștig pentru noi toți. Și totuși mașinile alea nu au dispărut. Șoferii însă sunt mai civilizați astăzi. Încă una. Hai să introducem vineta aia de poluare ca în Franța sau Germania. Adică să plătim pe baza emisiilor reale, nu pe principiul toți plătesc la fel, indiferent de motor. Și hai să electrificăm flota STB ca prioritate zero. Nu poți cere cetățenilor să fie responsabili dacă propriile tale autobuze sunt printre cei mai mari poluatori din oraș. Am un feeling că le putem amortiza foarte repede doar din economie la motorină. Vrem locuri de parcare? Hai să limităm permisele la de presă la, 5-10 mașini care chiar sunt folosite pentru știri și transmisiuni în redacțiile care au așa ceva. Eu încă o dată nu știam că există, nu mi-a trebuit niciodată. Acreditarea de presă se poate face cu dovada contractului de muncă și a articolelor publicate, cum îmi cer mie străinii când mă duc pe la târguri. Cei prinși că abuzează de sistem să rămână fără acreditare pe toată organizația. Serios, TVR,
Cum adică aveți 1400 de permise de parcare? Ați devenit și voi niște speciali în țara asta? Restul de 4600 de jurnaliști, unde scrieți, fraților? Pe Facebook? De-aia zic că dacă chiar vrem să facem sistemul echitabil, trebuie să pornim și să-i vânăm și să-i prindem pe aia care intră cu toba modificată sau fără catalizator prin centru. Să le luăm plăcuțele cât să se afle pe Instagram și pe Snap că poliția umblă cu rarul. Și te amendăm să nu mai vii cu fumul și gălăgia în centru să te dai șmecher. Yeah. Vreau și eu să fiu ca ei. Poliția rutieră și registrul auto de la noi pot mult mai bine la acest capitol. Da, mai văd din când în când prin trafic. Sunt prea puține controale. Văd campanii de comunicare, dar prea puțină curățenie acolo unde chiar contează în oraș. Că și voi trăiți în orașele astea. Acum, astea sunt pentru politicienii care au un gram de curaj și care chiar vor să facă schimbarea. Dar ce poți face tu personal, dacă încă mai ești aici? Păi, poți să dai măcar un e-mail? Proiectul e în dezbatere publică până pe 6 aprilie 2026. Poți să trimiți puncte de vedere pe site-ul pmb.ro sau prin e-mail la relațiipublice@pmb.ro sau la adresa asta lungă de pe ecran. Cel mai probabil aici este o proprietate privată, da? Oamenii parchează pe terenul cuiva care nu a venit să pună barieră sau să amenajeze o parcare. Și acum, serios, de ce ar face-o? Dacă eu aș avea terenul ăsta, crezi că aș face o afacere? Pentru că în momentul în care aș pune barieră și aș taxa accesul, aș păți exact ca parcarea privată de dincolo, de peste drum. Aproape nimeni nu vrea să plătească, pentru că pot parca fără să plătească. Toți vrem să fim speciali în țara asta. Așadar, hai să mai și încheiem pe ziua de azi. Parcarea gratuită nu e un drept sacru, că nu ne-am născut șoferi. Europa înțelege că viața e mai importantă decât mașinile. Oamenii sunt mai importanți decât mașinile. Trotuarele sunt mai importante decât străzile. De-aia Europa construiește stimulente și taxează poluarea. Dar noi facem acum exact invers. Eliminăm stimulentele și ne facem că poluarea nu există în timp ce ne ucide. O să fiu sincer, încă o dată, până la capăt. Parcările și mașinile electrice nu sunt toată soluția. Motoarele sunt o sursă majoră de noxe și particule, alea pe benzină și motorină, dar mai avem și alte focare de otrăvit populația. Despre șantiere, arderi ilegale și alte nenorociri, poate vorbim altă dată. Nu sunt eu singurul care vorbesc despre ele, dar propun să le luăm pe rând. Asta cu poluarea din emisii de pe toba de eșapament e importantă și urgentă pentru că suntem gazați exact acolo unde trăim și pe unde mergem la școală, la muncă sau acasă. E o problemă pe care chiar o putem rezolva acum, dacă ne o punem în minte. Așadar, ce zici, te bagi?